aducem îmbunătățiri pe partea de... Aha, ia uite. Într-adevăr, nu arată... Pe ăsta l-ați omorât. Pe ăsta l-ai omorât, fraier. Exact. Uite-l, l-ai omorât. La o mașină de atât Ia zi-mă, voră, ce ți-a făcut? S-a luat Mi-a de tine? călcat cu mașina. Nu, ea e de fapt bun performanță. Da. Așa? Și ăsta a murit. Ce ți-a zis, mă, ce ți-a zis? Că sunt mafiot, mă. Dacă vrei te bași pe tu. Cine ești, mă, tu, bă, vezi să nu te iau de urechile alea. Lasă-l ușor, lasă-l ușor, pe ce vrei să plângă. Lasă-l ușor. Voră, eu zic să iei ușor dacă nu... Hai, lasă căscuța aia dacă ești tare în gură. Hai că vin, ia uitați, încep să vin. Să vină. A, ăștia-s cu tine, nu? Răulu. Hai, poate vrei să-ți facem buzunar, hai, plecă de aici mai repede. Ce vrei? Bă, da, asta era mai devreme acolo. Păi, mă, ce vrei, ce vrei? Vrei să te bag? Hai, Bă, mă, te-am că cine dat ești? Cine bați tu, mă? Bă, pe toți. Bați Fraier. pe toți? Bă, te rog că dă pe podul ăsta, eu zic să pleci. Bă, tu vrei să ajungi la organe, mă? Spus că vrea să ia mașina. Ești bine, bă, domnule, vezi așa, cred că n-a ce plătit. Vrei să te duc pe centură și nu știi cum să faci sau ce? Nu mă dracu vă bag pe aici. Bă, cine bați tu, mă, băganești? Stai. Bă, tu te-ai uitat la tine cum arăți când te-ai trezit? Ce s-a întâmplat? Nici Ba, drențarii pula e, voi bă. că nu veniți. Aia zic, Ce nici faci? drențarii nu vor să vină după tine. Ce, mă? Ce face 10? E ăsta șmecher, că bate pe toată lumea. Cine stau? Nu știu, sincer. Cine Fraier, să-și vă ia bag pe toți, un v-ați băgat în cer, leucemie, vă dau vai un de picior la el? toți. Bă, eu luați-mă pe ăsta, scoați de pe pod. Păi hai, mă, ia-l pe sus. Ia mă, lasă-l pe sus. Haideți, mă. Fii mă, Ia-l mă pe sus, ia-l pe sus. Hai că mă dracu. Dă-i mă, dă-i. dă-i. Dă-i, și mai și pe el. Băga-mi aici pula în gură. Asta vezi, mă, că nu pot să dau acum cu pumnul, că nu știu ce dracu Dați în are. el. Nu dați, n-auziți că nu dați. Mă, ăsta roșu, ce faci? Nu mai aveai arme? Acum ești fraier. Ce, mă? Haide mă, lăsați. Tu, mă, ăsta roșu. Leucemie, taci dracu. Plecă, mă, dracu. Lăsați-l mă, pe Băi, taci și pula mea de murele leucemie. Bă, băgați-vă în mașini și plecați, că o să vină poliția, ascultați. A, mă, facem bani pe ăsta? Ba pe toți. Mamă, să vezi cum îl ducem pe ăsta, pe ce că sunt Să va pula în voi și morții voi. Băi, du-te în bă, stai mă, Nu mai lasă da mă. în el, nu mai da în el, nu Bă, mai nu da mai în da, el. mă. Lasă-l Nu în vezi, bă, pace. că tot el înjură ce că ne bate și după nu poate. Da, mă, gata, lăsați-l. Vai de el, mai are 2 zile și... Dă colț. Mai are două zile și expiră. Mai are 2 bășini și moare. Știi că cu bani se plâng de chestia asta istoric. Asta am întrebat, eu nu... Părerea mea trebuia să-l aruncăm după pod atunci. Vrei să dar, urați de lumea că iar sunt menționez de pe ăsta, Și asta e adevărat. are un spațiu mai mare de care decât un Range Rover. Ia o bastă! Da. Cu audio. Lasă. Pleacă de acolo. Că sunt foarte criticat că mereu compar cu Tesla. Compar și eu cu ce mă duce cap. Bun. Ce mai avem aici prin față? Niște stopuri astea pozițiile probabil. Da. Pozițiile, distronicul. Aici e distronicul. Și avem lipul de față care iese practic, da, la viteză sau îl poți seta tu să iasă. Și se retrage. Deci depinde de opțiunea ta. Dacă ajungi într-o zonă unde se duce în lipul ăsta se retrage. Da. Mașina mai beneficiază